Bună, azi vă prezint schimbarea touchscreen tabletă Vonino Orin HD Internet Tablet. Aveți nevoie de următoarele scule: o stație de încălzit sau orice, un feion, un cuțit metalic neascuțit, șurubelniță, pensetă, bandă dublu adezivă, cositor, pantă decapantă și un pistol de lipit. Urmează demontarea șuruburilor tabletei. Avem două șuruburi pe tabletă, în laterale, doar pe o singură parte. Urmează demontarea lor. Am demontat șuruburile. Urmează demontarea carcasei touchscreen-ului din lateral cu ajutorul cuțitului neascuțit care v-am spus. Deci, în lateral se introduce cuțitul și se ridică un pic de el spre demontare. S-a demontat capacul. Acum urmează demontarea difuzorului, plăcii de bază cu următoarele șuruburi și se mai află unul aici, antenei wireless, bateriei, cablu display, cablu touchscreen.